Mulți se uită la rosturi și zic, ei, placă ei de vină, dar stai o leacă, de cele mai multe ori nu placă strică treaba, ci cum ai lucrat. Unde se greșește cel mai des? Nu curezi bine rosturile înainte de aplicare. Torni prea multă apă și faci amestecul prea lichid. Umple așa de ochii lunii sau te grăbești și le ștergi prea repede. Și gata, s-a dus toată frumusețea lucrării. Mai iese și varianta clasică. Rosturile vechi, negre, murdare, dar las că merge și așa. Nu merge. Dacă vrei să iasă normal, întâi curăți bine rosturile, după asta pregătești amestecul cum trebuie, nu zeamă, dar consistență bună. Apoi aplici corect să intre bine în rost și curăți surplusul atent, fără să scoți tot înapoi. Cu chit fiughi-mörtel, rosturile ies curate, uniforme și rezistente în timp. Și ține minte, rosturile sunt detaliu care arată clar dacă ai lucrat profesionist sau ai făcut de mântuială.